Salutare prieteni, bine v-am găsit la un nou videoclip. În acest videoclip pot să vă mai prezint locurile unde am mers, ne plimbăm cu bicicletele din nou. Suntem în pădurea Gorăniște, Poiana cu Narcise. Aici sunt cu Răzvan, vinem cu bicicletele. Hai să mai fac încă un videoclip, la plimbare partea 5-a cred că. Foarte frumos peisajul. Să mergem încolo cu bicicletele. Au. Aici este o cabană pe care o puteți închiria. Am venit cu Răzvi să bem un suc aici la pădure. Am zis că dacă n-am de lucru, n-am ce face pe acasă, să vin să ne mai plimbăm puțin, bem un suc. Și să mai filmez. Aici în dreapta avem casa pădurarului, unde și stă pădurarul mereu. Aici în dreapta. Iar mai în față, tot pe dreapta, avem cabana. Aici este un foișor. Așa, aici pe mini străduța asta în dreapta e cabana. Nu mergem acolo fiindcă sunt oameni care lucrează la cabană. Cum am spus, puteți închiria dacă vă doriți, pe o noapte și pe o săptămână pe cât doriți. Și avem pădurea. Nu știu dacă mă auziți foarte bine, bate vântul puțin, sunetul păsărilor. Iar aici avem o intersecție de drumuri. Aici o să închei videoclipul. Dacă v-a plăcut acest videoclip, nu uitați să dați un like, un subscribe, să aveți boarță la urecheați. Cu voi a fost Mario și până data viitoare v-am salutat. Pa, pa!